Bună ziua și bine ați venit la acest webinar dedicat unei teme cu impact profund asupra societății românești. Lupta împotriva corupției și potențialul real al tehnologiei, în special al inteligenței artificiale, de a susține integritatea publică. Webinarul este organizat de Radexpert Consulting and Management sub auspiciile proiectului Falcon. Numele meu este Rădan Mircea și am plăcerea de a vă introduce în tema webinarului Inteligența artificială în slujba integrității, combaterea corupției în România prin inovație și cooperare europeană. Corupția nu este doar o problemă juridică, este un fenomen sistemic care afectează încrederea în instituții, calitatea serviciilor publice și, în cele din urmă, democrația însăși. În această sesiune vom explora cum poate fi transformată tehnologia din simplu instrument în aliat strategic pentru transparență și cum cooperarea europeană, prin proiecte precum Falcon, poate deschide noi căi pentru detectarea riscurilor și prevenirea abuzurilor. Veți regăsi atât realitățile instituționale din România, cât și exemple concrete de inovație aplicată în domenii sensibile, precum achizițiile publice și controlul la frontieră. Este deci o invitație la reflexie, dar și la acțiune. Pentru că, în final, anticorupția începe cu fiecare dintre noi, iar tehnologia este doar atât de etică și eficientă pe cât suntem noi dispuși să o folosim. Webinarul de astăzi este structurat având în vedere următoarele categorii de informații pe care le vom prezenta, și anume instituțiile care luptă cu corupția, cazuri reale de corupție, care vor fi analizate în detaliu, cum se face prevenția anticorupției în România, corupția în puncte sensibile, cum ar fi marea corupție, o prezentare pe larg a proiectului Falcon și cum inteligența artificială ne ajută să detectăm corupția, iar la final vom prezenta concluzii și direcții pentru viitor. În continuare, am plăcerea să dau cuvântul colegului meu, Claudiu Arsene, care va face o prezentare pe larg a webinarului. Corupția nu are o singură față. Este un spectru larg de comportamente, unele evidente, altele profund ascunse. Există forme clasice, de care majoritatea ne gândim imediat. Mita, plicul dat la ghișeu, favorul oferit ca să grăbească hârtia sau traficul de influență, adică apelarea la cineva cu relații pe care le vinde ca să obții un rezultat pe cale rapidă, ilegală. Dar corupția are și alte fețe subtile, când fonduri publice sunt direcționate greșit, de lapidări sau fraude, sau când contracte sunt aranjate astfel încât să beneficieze doar anumiți clienți. Mai sunt forme care alterează echitatea în instituții, nepotism, angajarea prietenilor sau rudelor, indiferent de competențe, au favoritism sau clientelism, când deciziile administrative sunt luate în funcție de relații, nu de merit. Există și extreme: presiuni, extorcări, șantaj, comisioane ascunse, kickbacks, încercări de a ascunde beneficiile obținute. Și uneori corupția nu se manifestă doar punctual, ci sistematic: abuz de funcție, folosirea discreționară a puterii sau manipularea legilor pentru a favoriza grupuri sau interese private. Toate aceste forme, chiar dacă sunt diferite ca mecanism, au același rezultat: erodarea încrederii, inegalitate, blocaje instituționale, slăbirea statului și vulnerabilizarea cetățeanului. Unele forme de corupție sunt mai greu de identificat, dar au un impact profund asupra încrederii în instituții și a echității sociale. Nepotismul apare atunci când cineva obține o poziție nu pentru competențe, ci pentru că e rudă sau apropiat al cuiva cu influență. Subminează meritul și descurajează performanța. Clientelismul înseamnă folosirea pozițiilor publice pentru a recompensa fidelitatea politică. De exemplu, numirea în funcție pentru că a tras la campanie, nu pentru experiență.
Kickback-urile sunt comisioanele ilegale încasate de decidenți după acordarea unui contract. Firma plătește oficial pentru un contract public, dar returnează o parte din banii neoficiali printr-o înțelegere ocultă. Spălarea banilor presupune ascunderea originii ilicite a unor sume prin tranzacții care le fac să pară legale, o formă de corupție financiară sofisticată. Și șantajul este oricare apar atunci când o persoană este amenințată sau constrânsă să facă ceva împotriva voinței sale, pentru că altcineva să obțină un avantaj necuvenit. Este o formă gravă, dar adesea ascunsă de tăcere sau teamă. Să privim cifrele, pentru că realitatea nu se schimbă dacă o ignorăm. În 2023, pentru indicele de percepție a corupției, publicat de Transparency International, România obține un scor de circa 46 din 100. Asta ne plasează undeva în medie, nici groapa a Europei, dar sigur departe de idealurile pe care le merită o democrație modernă. Clasamentul global ne situează în jurul poziției 60-70 din aproximativ 180 de țări, o poziție ce reflectă reticența externă față de instituționalitatea noastră. Dar, poate cel mai important, este cum simt oamenii lucrurile. Sondajele recente arată că peste 70% de români cred că mita și favorurile sunt răspândite în administrația publică. Asta înseamnă că percepția nu este despre câteva cazuri izolate, este despre o stare de normalitate. Dacă indicatorii externi sunt un semnal pentru investitori, percepția internă este oglinda zilnică a cetățeanului, iar combinația scor modest plus percepție largă răspândită spune un adevăr dureros. Corupția nu este un episod, este o rutină. În 2023, DNA a raportat că a soluționat 2259 de dosare penale, un volum mai ridicat față de anul precedent, semn că, teoretic, instituția a reușit să accelereze judecarea cazurilor. În același an, 651 de persoane au fost trimise oficial în judecată pentru fapte de corupție, un indicator esențial care arată că suspectarea a devenit investigație concretă pentru un număr substanțial de cazuri. Operațiunile operative, precum perchezițiile domiciliare, s-au intensificat. 1257 de percheziții, semn clar că activitatea de investigare este susținută. Mai mult, DNA declară o creștere de peste 450% a eficienței măsurilor asiguratorii, sechestre, confiscări, ceea ce sugerează că nu doar se deschid dosare, dar există și eforturi clare de recuperare a prejudiciilor. Cifrele reflectă o mobilizare importantă. Dosare, inculpări, percheziții, măsuri de confiscare, dar ele sunt doar un prim pas. Succesul real se vede doar dacă există finalizări concrete, transparență și sancțiuni definitive. În ciuda cifrelor promițătoare, realitatea e mai cenușie când te uiți la finalizare. Nu există un raport public recent care să spună câte condamnări definitive a dat DNA în 2023. Lista hotărârilor este publică, dar nu este agregată pe an, ceea ce face imposibilă urmărirea reală a efectului sancțiunilor. Multe dosare rămân blocate din cauza apelurilor, contestațiilor, atacurilor procedurale sau pur și simplu a întârzierilor judiciare interminabile. În astfel de condiții, chiar și un dosar bine investigat poate să nu ducă la condamnare reală. În plus, instituția se confruntă cu lipsă de resurse umane, fluctuații de personal, supra-solicitare, deficit de procurori și anchetatori, ceea ce reduce capacitatea de a instrumenta rapid cazuri complexe, rar vizibile publicului. La toate acestea se adaugă provocările legislative, modificări frecvente, goluri juridice, contestări, factori care slăbesc eficiența și predictibilitatea procesului anticorupție. Deși există condamnări, un număr semnificativ de dosare rămân înghețate, tergiversate sau blocate datorită schimbărilor legislative, diligențelor procedurale sau prescripției. Instituțiile de control, procuratură, parchete se confruntă cu resurse umane și logistice reduse. Anchetele complexe, traficul de influență, fonduri publice, contracte necesită personal specializat, adesea insuficient. Acest lucru face dificilă investigarea exhaustivă a cazurilor mari sau sistemice. Chiar și atunci când un caz are expunere ridicată, cum e cazul achizițiilor sensibile, presiunii politice, imunității sau proceduri, pot bloca sau complica finalizarea. Exemplul vaccinurilor COVID-2023 ilustrează această vulnerabilitate. Evaluările internaționale continuă să atragă atenția asupra slabei implementări a reformelor anticorupție. De exemplu, raportul recent al GRECO menționează că majoritatea recomandărilor nu sunt implementate integral,
ceea ce subminează eficiența sistemică. Concluzia: datele arată că un efort real, dar fără infrastructură constant dezvoltată, resurse adecvate și finalizări clare, lupta împotriva corupției rămâne incompletă. Percepția publicului privind corupția este un indicator critic al stabilității democratice și al calității guvernării. Atunci când corupția este percepută ca fiind generalizată, ea generează o așteptare socială negativă. Oamenii se comportă ca și cum sistemul este inevitabil corupt și greu de schimbat. Apare ceea ce sociologii numesc normalizarea corupției. Dacă majoritatea consideră că așa funcționează lucrurile, comportamentele ilegale devin tolerabile, iar indignarea socială se diminuează. Această percepție produce efecte negative. Decredibilizarea instituțiilor publice. Cetățenii tind să creadă că legea nu este aplicată egal, ceea ce erodează autoritatea statului și respectul pentru reguli. Reducerea raportării faptelor de corupție. Dacă oamenii anticipează că oricum nu se întâmplă nimic, motivația de a semnala abuzurile scade dramatic. Se ajunge la o spirală a tăcerii. Abuzul se perpetuează tocmai pentru că nu este denunțat. Descurajarea participării civice. În lipsa speranței într-un rezultat pozitiv, implicarea civică este percepută ca inutilă. Când cetățenii se retrag, spațiul este ocupat de grupuri cu interese obscure. Contaminarea morală a societății. Modelul cei ce fură prosperă, cei corecți pierd, slăbește coeziunea socială și încurajează cinismul. Dacă toți fac așa, de ce nu și eu? Percepția corupției devine astfel o profeție care se auto-îndeplinește. Neîncrederea generează mai multă corupție, care la rândul ei întărește neîncrederea. Cheia schimbării: nu doar anchete și condamnări, ci vizibilitatea și comunicarea clară a rezultatelor către societate. Oamenii trebuie să vadă că legea funcționează, astfel lipsa încrederii blochează orice progres real. Corupția are un impact economic profund, care depășește simpla risipire a banilor publici. În achizițiile publice, costurile contractelor cresc artificial atunci când criteriul de selecție nu este performanța, ci influența. Această risipă se reflectă direct în infrastructură precară, lucrări neconforme și servicii publice slab finanțate. În plan macroeconomic, corupția reduce încrederea investitorilor și crește riscul perceput al economiei. Investițiile străine devin ezitante, iar capitalul autohton migrează spre zone netransparente sau în afara țării. Se creează un mediu de afaceri imprevizibil, în care firmele corecte sunt descurajate, iar piața este capturată de actori privilegiați. Când corupția dirigează banii publici către interese private, cetățeanul plătește prețul. Taxele mai mari, servicii mai slabe, oportunități mai puține. Pierderile estimate la până la 5% din PIB înseamnă miliarde care nu ajung acolo unde sunt necesare, în spitale, școli sau proiecte de modernizare. Corupția nu este doar un cost contabil, ea frânează dezvoltarea și compromite viitorul economic al țării. Impactul social al corupției este profund și uneori invizibil la prima vedere, dar efectele sale se resimt în fiecare comunitate. Corupția schimbă criteriile de succes în societate, meritul este înlocuit cu relațiile, accesul la oportunități cu favoruri, iar munca onestă cu aranjamente informale. Când legile nu sunt aplicate echitabil, oamenii nu mai cred în valoarea corectitudinii. Această distorsiune afectează structura morală a societății. Valurile se inversează, iar cinismul devine strategie de supraviețuire. Grupurile vulnerabile sunt cele mai lovite. Nu pot negocia accesul la servicii publice, suferă primii de pe urma infrastructurii slab construite și a sistemelor corupte. În timp, corupția produce alienare civică. Cetățenii nu mai simt apartenență la stat și nu mai cred că meritul individual poate schimba ceva. Încrederea între oameni se fracturează, iar țesutul social se destramă. O societate în care oamenii cred că nimic nu contează este o societate expusă stagnării și declinului. Corupția nu doar încalcă legea, ea distruge încrederea, baza fundamentală a oricărei comunități prospere. Conform definiției generale acceptate, corupția este folosirea abuzivă a puterii publice pentru beneficii private. Corupția nu este un fenomen unitar, ci un spectru complex, care se desfășoară la mai multe niveluri sociale și instituționale. Pe de o parte, avem ceea ce numim mica corupție. Gesturi aparent minore, un plic pentru a grăbi o aprobare, un favor pentru a primi la timp un serviciu de sănătate, atenții pentru examene, mici interferențe pentru a obține rapid un document. Ele par neînsemnate, dar sunt repetate zilnic,
iar efectul lor cumulativ este devastator. Prin aceste gesturi se clădește o cultură informală, legea devine negociabilă, relația și cunoștințele valorează mai mult decât meritul. Instituțiile sunt percepute ca fiind ineficiente, dacă nu ești dispus și ajuns cu bani sau favoruri. Așa se degradează moralitatea publică, se subminează echitatea și se crește bariera pentru cei onești. Pe de altă parte, există marea corupție, la nivel strategic. Aici nu vorbim de un plic la ghișeu, ci de contracte de milioane de euro, de fonduri publice sau europene deturnate, de numiri politice, pe criterii de interese, de decizii care afectează infrastructură, sănătate, educație ori administrație. Această corupție nu este vizibilă zilnic pentru cetățeanul obișnuit, dar consecințele se reflectă în bugetul statului, calitatea serviciilor publice și funcționarea instituțiilor. Impactul combinat al ambelor niveluri este structural. Corupția minoră normalizează corupția mare, creează toleranță și acceptare socială. Corupția majoră slăbește instituțiile, crește inegalitățile și împiedică dezvoltarea sănătoasă a statului de drept. Diversele studii internaționale evidențiază acest tip de divizare. Corupția la nivel mic reproducează inegalități și subminează coeziunea socială, iar corupția la nivel mare reduce eficiența economică, scade încrederea în stat și crește vulnerabilitatea la crize. Un studiu asupra relației între capitalul social și corupție arată că localitățile cu rețelele sociale fragmentate, favorizând relațiile de tip bonding față de breeding, sunt mult mai vulnerabile la corupție, adică factorii de coeziune socială pot produce riscul de corupție. În concluzie, pentru a combate corupția real, nu este suficient să urmărim doar cazurile mari sau mediatizate. Trebuie să intervenim și asupra fenomenelor de corupție mică, de zi cu zi, pentru că ele consolidează rădăcinile sistemice ale corupției. Pentru a nu rămâne la definiții și generalități, vă ofer câteva exemple concrete. Cazuri în care mecanismele de corupție au fost sancționate definitiv de instanțe. Elena Udrea, fost ministru, condamnată în dosarul Gala Bute pentru luare de mită și abuz în serviciu. Gheorghe Ștefan, fost primar, condamnat în cadrul dosarului de corupție legat de licențele Microsoft. Verdict definitiv pentru trafic de influență și confiscarea unor averi. Gabriel Sandu și Dorin Cocoș, alături de Ștefan, au primit pedepse definitive pentru mită, trafic de influență, spălare de bani în dosarul Microsoft, unul dintre cele mai mediatizate din România. Dan Șova, fost senator și ministru, condamnat pentru trafic de influență și luare de mită. Adrian Severin, fost europarlamentar, condamnat pentru trafic de influență și luare de mită în scandalul Cash for Influence. Aceste cazuri groase demonstrează că mecanismul de sancționare funcționează, dar și că fenomenul este profund înrădăcinat. Persoane din vârful politicii, administrației sau afacerilor. Exemplificările sunt importante. Ele arată că nu vorbim de simple relatări de presă sau acuzații nedovedite, ci de decizii definitive, cu pedepse, confiscări și condamnări. Ele pot fi puse ca exemple practice ale ce înseamnă mare corupție sancționată. Tocmai de aceea și deși există cazuri, efectul general rămâne modest față de amploarea fenomenului. Multe ilegalități rămân neinvestigate, multe mecanisme de corupție tolerate sau ignorate, iar mica corupție persistă zilnic în viața oamenilor. Corupția nu mai poate fi tratată doar ca o deviere morală sau un risc juridic. Ea generează pierderi economice masive, cuantificabile. Un raport recent estimează că la nivel mondial, corupția și ineficiența administrativă consumă aproximativ 5% din PIB-ul global. România, în mod particular, are estimări vechi care indică pierderi de până la 22% din PIB din cauza corupției sistemice. Asta înseamnă fonduri care ar putea ajunge către infrastructură, sănătate și educație, dar care se pierd în contracte trucate, achiziții dubioase sau scheme clientelare. Este esențial ca publicul și decidenții să înțeleagă că lupta împotriva corupției nu este doar una de justiție, ci de supraviețuire economică. Corupția nu dăunează doar bugetului sau proiectelor mari de infrastructură. Ea rupe, încet dar sigur, încrederea cetățenilor în instituții. Când oamenii văd că legea nu este aplicată uniform, că anumite persoane sunt mai egale decât altele, se retrag. Nu mai votează, nu mai participă, nu mai cred în reforme. Mai mult decât atât, corupția întreține o stare de pasivitate socială și fragmentează coeziunea comunităților. Țările care investesc în transparență și guvernanță deschisă au niveluri mai scăzute de corupție, iar încrederea în stat este mai solidă. Această realitate ar trebui să ne mobilizeze. Anticorupția nu este doar o justiție, e reconstrucție instituțională și civică. Lupta împotriva corupției în România nu este condusă de o singură instituție.
Este un efort colectiv, complex, al unei arhitecturi instituționale în care fiecare actor are un lor specializat și complementar. Pe măsură ce societatea a cerut mai multă transparență, România a construit structuri tot mai clare de răspuns, unele dedicate anchetelor penale, cum este DNA, altele axate pe prevenție, cum este ANI. Direcția Națională Anticorupție anchetează corupția la nivel înalt. Direcția Generală Anticorupție, aflată în subordinea MAI, investigează faptele angajaților din sistemul de ordine publică. Agenția Națională de Integritate verifică averile și conflictele de interese, iar structurile precum MAI, ANAF, IGPR, VAMA și Poliția de Frontieră au rol operațional, identifică, sesizează, controlează și pun în aplicare. Curtea de Conturi și instanțele judecătorești sunt la rândul lor esențiale, verifică legalitatea utilizării fondurilor publice și judecă infracțiunile. Dar instituțiile sigure nu sunt suficiente. Este nevoie și de un mecanism funcțional prin care cei ce văd ilegalități să poată acționa. Aici intervine o verigă esențială, avertizorii de integritate. Aceștia sunt persoane care, din interiorul instituțiilor sau companiilor, sesizează încălcări ale legii. Dacă sunt protejați și încurajați, pot deveni cei mai eficienți aliați ai statului de drept. România are în prezent o lege privind avertizorii, armonizată cu directive europene. Vom discuta separat despre acest subiect, pentru că este un pilon esențial în arhitectura modernă a luptei anticorupție. Această rețea instituțională funcționează doar dacă există comunicare, voință politică, protecție a celor ce semnalează și mai ales încredere din partea cetățenilor. Fără încredere și colaborare, arhitectura rămâne doar o schemă birocratică. Cu implicare, însă poate deveni un sistem funcțional de protecție a interesului public. Direcția Națională Anticorupție, DNA, este instituția emblematică în lupta României împotriva corupției la nivel înalt. A fost înființată inițial în anul 2002, sub denumirea de Parchetul Național Anticorupție, PNA, ca răspuns la presiunea publică și internațională privind corupția endemică. În 2005 a fost reorganizată ca DNA, cu o structură funcțională consolidată și cu un mandat clar. Combaterea faptelor de corupție care implică funcționari cu rang înalt, miniștri, parlamentari, primari, magistrați și ofițeri superiori. DNA funcționează ca structura Ministerului Public, dar are autonomie operațională în desfășurarea anchetelor. Este un model de parchet specializat, care a inspirat reforme și în alte state. De-a lungul anilor, DNA a instrumentat dosare de răsunet, printre care cazul Gala Bute, care a dus la condamnarea fostei ministre Elena Udrea, dosarul Microsoft, contracte IT de sute de milioane de euro și Teldrum, cu implicații politice importante. Activitatea instituției este intensă. Peste 14.000 de persoane au fost trimise în judecată între 2002 și 2023. Conform rapoartelor oficiale și surselor independente, DNA menține o rată de condamnare stabilă, ceea ce reflectă o capacitate instituțională de a duce dosarele până la final, cu toate complexitățile ce le pot însoți. Dar DNA nu este scutită de controverse. De-a lungul timpului, atât la nivel intern cât și internațional, s-au ridicat semne de întrebare privind modul de desfășurare a anchetelor. În 2017-2018, sub conducerea fostei procuror șefe Laura Codruța Kövesi, DNA a fost acuzată de folosirea excesivă a instituției de detenție preventive, de interceptări și metode investigative comparate cu cele ale fostei securități, critici formulate de observatori internaționali. În 2025, un alt procuror a acuzat conducerea DNA de obstrucționarea anchetei sale, o acuzație gravă care subliniază tensiunile de autoritate internă și percepțiile în rândul unor membri ai magistrației despre libertatea reală de investigație. În februarie 2025 s-a relatat că DNA a închis dosare cu un prejudiciu estimat la aproape 200 de milioane de euro ca urmare a prescripției, ceea ce ridică întrebări serioase despre cât de eficiente sunt demersurile anticorupție dacă legislația și termenele de prescripție permit scăparea persoanelor anchetate. Aceste critici nu anulează meritele DNA, dar arată că lupta anticorupție nu e doar despre anchete și condamnări, ci despre reguli clare, echilibru instituțional și protecția drepturilor fundamentale. Actualmente DNA rămâne o piesă centrală a arhitecturii anticorupție, dar eficiența reală depinde de stabilitatea instituțiilor, de independență, de control și, nu în ultimul rând, de încrederea publicului într-un sistem just și transparent. Direcția Generală Anticorupție, DGA, este instituția în care statul român a investit pentru a se asigura că cei care aplică legea respectă ei înșiși legea. Înființată în 2005,
Această structură a MEAI are mandatul clar de a investiga și sancționa faptele de corupție comise de angajații Ministerului, polițiști, vameși și ofițeri de frontieră, adică de cei care, altfel, ar putea să exercite putere fără control real. Organizarea de GHEA este extinsă. Există servicii anticorupție la nivel județean, centre operaționale teritoriale și un call center național care primește sesizări 0, 800, 806, 806. Această structură permite acoperirea întregii țări, nu doar a centrelor urbane, un element esențial în lupta corupției de jos. În cei aproape 20 de ani de activitate, DGA a reușit să identifice și să cerceteze numeroase fapte de corupție internă, contribuind la ridicarea standardelor de integritate în sistemul MEAI și la creșterea încrederii publice. În parte, o condiție necesară pentru ca forțele de ordine să fie credibile. Totuși, instituția s-a confruntat și cu dificultăți. Recent, în 2025, se încearcă o reorganizare teritorială a serviciilor DGA, ca urmare a deciziei ICGG, care restrânge competența DGA doar la investigarea membrilor MEAI, ceea ce afectează volumul de muncă și area de acoperire. Există provocări legate de ocuparea posturilor, resurse umane, eficiența structurilor subordonate și nevoia de consolidare instituțională, pentru a se asigura acoperire reală și prevenție sistematică. DGA rămâne astfel o piesă indispensabilă a arhitecturii anticorupție, nu doar un instrument de sancțiune, ci un mecanism de curățare internă, de prevenție și de restabilire a credibilității instituțiilor de ordine. Agenția Națională de Integritate, ANI, este teoretic și legal armătura preventivă a statului împotriva corupției la nivel administrativ. A fost creată în anul 2007 cu scopul de a verifica averile și interesele demnitarilor și funcționarilor publici, de a detecta conflictele de interese și incompatibilitățile și astfel de a preveni abuzurile de putere înainte ca ele să devină cazuri penale. Prin intermediul declarărilor publice și averilor și intereselor, accesibile printr-un portal dedicat, ANI oferă cetățenilor și societății un instrument de transparență și de control civic. Aceasta este o realizare fundamentală, aduce în spațiul public informații care altfel ar rămâne ascunse. De asemenea, ANI are competența să desfășoare verificări patrimoniale, să analizeze sesizări venite de la cetățeni, instituții sau entități interesate și să formuleze rapoarte de evaluare privind compatibilitatea, averea și eventualele conflicte de interese. Totuși, există câteva limitări structurate, inerte, însă care pun sub semnul întrebării eficiența reală. Volumul mare de cazuri versus capacitatea de soluționare. Sistemul funcționează cu resurse limitate. Fiecare verificare presupune timp, investigații și evaluări detaliate. Când numărul sesizărilor crește, există riscul ca unele verificări să fie amânate mult, ceea ce reduce efectul preventiv real. Dependența de alte instituții pentru sancțiuni reale. ANI poate constata conflicte sau incompatibilități, dar pentru ca aceste constatări să aibă consecințe concrete, demiteri, sancțiuni sau anchete, este nevoie de cooperare cu justiția, cu administrațiile locale sau cu alte autorități. Dacă aceste instituții nu acționează, ANI rămâne doar un observator. Contestații și litigiile deciziilor. Deciziile ANI pot fi contestate, ceea ce prelungește procesele și poate reduce eficiența sancțiunilor și implicit descurajarea. De exemplu, demnitarii, recunoscuți cu incompatibilități, pot contesta raportul, prelungind situația, menținând funcțiile sau posturile. Riscul superficialității în anchetele patrimoniale. Verificarea averii poate fi dificilă, bunurile pot fi blocate, operele de patrimoniu mascate, firme intermediare, etc. În lipsa unor investigații ample, declarațiile pot fi manipulate sau incomplete. Presiune asupra instituției și resurse limitate. Pentru a funcționa eficient, ANI are nevoie de personal, acces la date, colaborare interinstituțională. Dacă aceste condiții lipsesc, activitatea devine simbolică. Pe scurt, ANI este un instrument vital, dar nu poate fi singur. Funcționarea lui eficientă depinde de voința instituțională, resurse reale, transparență și, poate cel mai important, de colaborarea societății și a cetățenilor. Dacă vrem cu adevărat integritate, nu trebuie să ne bazăm doar pe declarații și controle superficiale. E nevoie de sistem coerent, prevenție, verificare, sancțiune, monitorizare constant. Forțele de ordine, reprezentate prin instituții precum Inspectoratul General al Poliției Române, IGPR, structurile de frontieră, patrulare și control, sunt primul filtru al statului împotriva corupției la scară locală. Ele nu doar mențin ordinea, ci sunt cele care, de cele mai multe ori, sunt primele în contact cu cetățeanul și cu realitățile cotidiene.
migrație, contrabandă, control vamal, trafic, etc. De aceea, integritatea personalului din aceste structuri este extrem de importantă. Orice abatere, de la luare de mită, favorizare, până la facilitarea contrabandei, subminează nu doar legea, ci și încrederea cetățeanului în stat. În acest context, forțele de ordine au responsabilitatea nu doar de a acționa, ci și de a raporta, atunci când observă suspiciuni în rândul personalului propriu, către structuri specializate, precum este DGA sau, după caz, către parchet. Rolul lor preventiv și operativ e vital pentru descurajarea corupției la nivel de frontieră, trafic de persoane, contrabandă, dar și pentru siguranța internă. În lipsa unei structuri de ordine corecte și de control intern eficient, întreaga arhitectură anticorupție devine vulnerabilă. Corupția mică sau medie poate deveni endemică. Controlul fiscal și vamal, exercitat de ANAF și de structuri vamale, reprezintă frontul economic al statului. Aici circulă bani, mărfuri, obligații fiscale, taxe și accize, adică exact punctele vulnerabile unde corupția poate lovi puternic prin contrabandă, declarări farse, mită sau favoritisme. Știm din practica recentă că aceste riscuri nu sunt ipotetice. De exemplu, în 2025 s-a deschis un dosar penal împotriva conducerii regionale a vămilor din București. Șeful Direcției Regionale Vamale București, Paul Petrov, a fost trimis în judecată alături de subordonați pentru luare de mită și favorizarea unui om de afaceri care ar fi beneficiat de facilități vamale. În același context, anchetele recente denunță că anual în unele vămi, mai ales cele cu trafic intens de marfă, se estimează evaziuni și fraude de ordinul miliardelor de lei prin scheme de firme fantomă sau declarări frauduloase suspectate de favorizare de către personal vamal. Un alt exemplu, într-un caz mediatizat, funcționarii ANAF și personal vamal au fost condamnați la închisoare pentru fraude vamale și corupție, ceea ce arată că instituțiile de control fiscal chiar funcționează, dar și că vulnerabilitățile sunt reale. Instituțiile abilitate să investigheze astfel de fapte sunt Direcția Generală Anticorupție, când faptele implică angajați MAI sau cooperare, personal vamal, Direcția Națională Anticorupție, DNA, pentru cazuri de corupție semnificativă, mită, favorizare, complicitatea la evaziune și Direcția de Integritate, control intern din ANAF, pentru control fiscal, verificări administrative, detectarea neregulilor financiare interne. Această rețea instituțională de control, anchetă și sancțiune este vitală. Fără ea, economia subterană devine un pericol sistemic. Veniturile statului scad, piața devine inechitabilă, iar cetățeanul cinstit este dezavantajat. Corupția fiscal-vamală nu este o simplă abatere individuală. Ea afectează bugetul public, credibilitatea instituțiilor și încrederea oamenilor. Prin urmare, controlul trebuie să fie continuu, transparent și cu sancțiuni reale, iar instituțiile abilitate, active și coordonate. În ecologia anticorupție, instituțiile statului, parchete, direcții specializate, organe de control sunt indispensabile. Dar ele nu sunt suficiente singure. Pentru ca un sistem să funcționeze cu adevărat, el trebuie completat de ceea ce vom numi mecanisme complementare: transparență, implicare civică, avertizori de integritate și control public. Un instrument cheie în acest sens este instituția avertizorului de integritate. În România, cadrul legal pentru această funcție este reprezentat de legea 361 per 2022, lege adoptată în contextul transpunerii directive europene privind protecția persoanelor care raportează încălcări ale legii. Conform legii, orice persoană care, în context profesional, a luat cunoștință de fapte grave, corupție, fraude, abuzuri, deturnări de fonduri sau încălcări ale drepturilor, are dreptul să le sesizeze. Sesizarea poate fi făcută intern, dacă instituția are mecanism intern, sau extern, către autoritățile abilitate. Avertizorul beneficiază de protecție împotriva represaliilor. Nu poate fi sancționat, concediat, discriminat sau revocat pentru că a semnalat ilegalități. Această lege este un pas semnificativ. Oferă posibilitatea ca faptele de corupție, care altfel ar putea rămâne ascunse, să fie aduse la lumină. Dar legea nu este suficientă. Pentru ca avertizorii să aibă curajul să expună neregulile, trebuie garanții reale, confidențialitate, protecție legală, reacție instituțională promptă. În plus, societatea civilă, ONG-uri, jurnaliști, media, cercetători și cetățeni au un rol vital.
Monitorizează instituțiile, analizează deciziile, informează opinia publică, exercită presiune publică. Astfel apare un sistem de control democratic. Instituțiile nu ar trebui să fie singurele care veghează asupra statului. Societatea trebuie să participe activ. Acest mecanism complet, instituții plus avertizori plus societate civilă media, oferă o protecție multiplă împotriva corupției. În contextul actual, cu legi noi, cu amenințări de fraudă, dar și cu tehnologii de supraveghere, devine tot mai necesar să construim un model anticorupție modern, transparent și participativ. Importanța avertizorilor nu este teoretică. Fără ei, multe scheme de fraudă, deturnări de fonduri, contracte trucate sau abuzuri administrative pot rămâne neraportate. Legea 361 per 2022 oferă cadrul, responsabilitatea de a implementa și de a proteja aceste voci aparțin întregii societăți. La capătul lanțului de protecție al statului de drept, cu instrumente legislative, instituții investigative și structuri de prevenție, se află justiția penală și auditul financiar public. Acestea sunt garanția finală că răspunderea nu rămâne la stadiul de sesizare, investigație sau raport, ci se transformă în consecințe concrete, condamnări, recuperare de prejudicii, corecții instituționale și refacerea fondurilor publice. Când o faptă de corupție, indiferent de nivel, este dovedită, doar justiția penală poate decide vinovat, sancțiune, confiscare sau pedepse. Este mecanismul care descurajează faptele, trimite semnale autorilor și stabilește precedențe. Fără un sistem penal activ și credibil, amenințarea corupției rămâne doar teoretică. Pe de altă parte, Curtea de Conturi a României, CC, este ochiul extern al statului asupra banilor publici. Prin audituri externe, prin rapoarte de execuție bugetară, prin verificarea modului în care se cheltuiesc resursele, CC are puterea să identifice discrepanțe, cheltuieli nejustificate și gestiuni defectuoase sau fraude administrative. CC nu doar depistează nereguli, raportează public, transmite Parlamentului și opinie publice constatări clare, unde bugetul a fost gestionat prost, unde s-au pierdut bani, unde instituțiile trebuie trase la răspundere. În contextul combaterii corupției, Curtea de Conturi are un rol preventiv și corectiv. Nu toate faptele sunt penale, dar chiar și administrativ-financiare pot submina statul și încrederea în instituții. Prin audit, control strict și transparență, CC oferă o protecție structurală, un scut împotriva abuzurilor financiare și a folosirii discreționare a puterii. Astfel, justiția și auditul public nu sunt părți distincte sau izolate. Ele formează ultimul filtru de responsabilizare. Indiferent cât de sofisticate sunt instrumentele de prevenție sau detectare, fără o justiție care sancționează și o curte de conturi care controlează transparent, anticorupția rămâne incompletă. În acest capitol vom pătrunde dincolo de definiții abstracte și statistici seci, pentru a înțelege cum funcționează corupția în mod real și mai ales cum o putem preveni, avem nevoie de exemple concrete. Studiile de caz pe care le vom analiza reflectă realități actuale din instituțiile statului român. Vom discuta situații din domeniul fiscal, control de mediu, administrație publică și vom urmări nu doar cine a făcut, ci mai ales cum și de ce s-a produs fapta. În paralel, vom identifica indicatori comuni care pot semnala prezența sau riscul unor practici corupte. Scopul nostru nu este să facem justiție televizată sau să expunem cazuri pentru efect mediatic. Ne interesează înțelegerea mecanismelor, recunoașterea vulnerabilităților instituționale și extragerea lecțiilor care pot contribui la prevenție și la construirea de soluții, inclusiv tehnologice, cum este cazul proiectului Falcon. Subiectul prezentării noastre se referă la un caz recent de corupție care a ieșit la iveală în structurile de poliție din Giurgiu. Vorbim despre comisarul șef Adrian Ciulei, o figură cu funcție importantă la Serviciul de Investigare a Criminalității Economice din cadrul Inspectoratului de Poliție Județean Giurgiu. Procurorii DNA l-au reținut sub acuzația de luare de mită în formă continuată, ceea ce înseamnă că faptele s-au repetat de 5 ori pe parcursul unui an, din decembrie 2024 până în decembrie 2025. Schema era simplă și directă. Domnul Ciulei ar fi cerut și primit în total aproape 30.000 de lei de la o persoană care a devenit martor în dosar, implicată într-o anchetă de evaziune fiscală. Promisiunile variau. Inițial a promis o soluție de netrimitere în judecată, adică o clasare a cazului. Când a realizat că nu poate livra acest rezultat, a schimbat miza, cerând încă 10.000 de lei pentru a întârzia trimiterea dosarului către parchet. Cazul a culminat pe 5 decembrie 2025,
când procurorii anticorupție l-au prins în flagrant, chiar în mașina de serviciu parcată lângă un fast food din Giurgiu, în timp ce primea ultima tranșă de bani. Ca urmare a reținerii, DNA a solicitat Tribunalului București arestarea preventivă pentru 30 de zile. Este important de menționat, conform legii, că domnul Ciulei beneficiază de prezența de nevinovăție până la o decizie finală a justiției. Al doilea caz pe care îl analizăm astăzi vizează o situație de corupție în cadrul Inspectoratului de Poliție Județean Constanța, la Serviciul de Investigare a Infracționalității de Mediu. Inculpatul este ofițerul de poliție Simineanu Florin. Acesta a fost pus sub acuzare de DNA pentru luare de mită. Povestea a început pe 3 noiembrie 2025, când Simineanu a efectuat un control general de mediu la o societate comercială din județul Constanța. Așa cum se întâmplă adesea, au fost descoperite o serie de nereguli. În mod surprinzător, ofițerul a încheiat controlul fără a aplica vreo amendă, deși legea prevedea sancțiuni. Ulterior, pe 12 noiembrie, Simineanu a revenit cu o solicitare directă către directorul general al firmei. I-a cerut 20.000 de lei sau 25.000 de lei la alegerea directorului ca recompensă pentru că a ignorat neregulile și nu a aplicat amenda legală în timpul controlului. Situația a culminat pe 28 noiembrie, când ofițerul a primit suma de 5.000 de euro, echivalentul celor 25.000 de lei pretinși. În acel moment, procurorii anticorupție care monitorizau cazul au intervenit și l-au prins în flagrant. În urma propunerii DNA, Tribunalul București a decis arestarea preventivă a lui Simineanu Florin pentru 30 de zile. Ca și cazul precedent, reținem principiul legal. Punerea în mișcare a acțiunii penale este o etapă procedurală și nu înfrânge prezumția de nevinovăție a inculpatului. A treia speță pe care o prezentăm se mută de la nivelul poliției la o tentativă de trafic de influență care vizează o funcție ministerială. Cazul se referă la inculpatul IMO, o persoană privată fără o calitate specială în stat, dar care este acuzată de cumpărare de influență. Fapta este deosebit de gravă, fiind săvârșită în stare de recidivă, ceea ce înseamnă că inculpatul a mai executat anterior pedepse pentru alte infracțiuni de corupție. Potrivit DNA, în luna octombrie 2025, IMO ar fi promis suma imensă de 1.000.000 de euro, indirect, prin intermediul unui martor, pentru Ministerul Apărării. Scopul mitei era clar. IMO credea că ministerul își poate folosi influența asupra conducerii CN Romtehnica SA, o companie de stat esențială în industria apărării, pentru a facilita încheierea unor contracte comerciale avantajoase între această firmă românească și o societate privată din Bulgaria. Procurorii au finalizat ancheta penală și au trimis dosarul spre judecare Tribunalului București. Inculpatul se află sub control judiciar, măsura preventivă pe care procurorii au propus să fie menținută pe durata procesului. Este important de reținut că stadiul actual reprezintă finalizarea anchetei și începutul procesului, iar IMO beneficiază de prezumția de nevinovăție până la pronunțarea unei sentințe definitive. Dosarul Microsoft a devenit simbolul corupției instituționalizate din România, în special în sectorul achizițiilor IT. Între 2004 și 2012, Ministerul Comunicațiilor a derulat mai multe contracte privind achiziția de licențe Microsoft pentru școli fără licitații competitive și în afara cadrului legal transparent. Licitațiile au fost vândute de intermediari privilegiați la prețuri mult supraevaluate, generând un prejudiciu estimat de DNA la peste 60 de milioane de euro. Sumele erau returnate prin comisioane ilegale către oficiali și intermediari, în ceea ce a fost descris ca o rețea de influență între mediul politic și afaceri. Au fost condamnați definitiv Gabriel Sandu, fost ministru al comunicațiilor, 3 ani de închisoare; Dorin Cocoș, om de afaceri, 2 ani și 4 luni; Gheorghe Ștefan, Pinalti, fost primar, 6 ani de închisoare. Procesul a scos la iveală și modul în care deciziile politice pot transforma educația digitală într-un mecanism de sifonare a banului public. Cazul a dus la discuții internaționale despre corupția în contractele IT și la presiuni externe, Comisia Europeană, OLAF, pentru consolidarea transparenței în achiziții publice. Nicușor Constantinescu a condus Consiliul Județean Constanța între 2004 și 2014, devenind de fapt unul dintre cei mai influenți lideri locali, cu control asupra bugetului județean, asupra deciziilor de alocare a fondurilor, asupra contractelor de infrastructură, întreținere și servicii publice. După 2014 a fost demarată o serie de anchete de către Direcția Națională Anticorupție, DNA, care au scos la iveală scheme sistemice de abuz de putere, contracte supraevaluate, plăți nejustificate, derularea de lucrări subcontractate prin firme apropiate, folosirea regiei județene pentru lucrări fictive și prejudicii de 10 de milioane de lei.
În cele din urmă, justiția a pronunțat condamnări definitive cu executare, inclusiv o pedeapsă de 10 ani de închisoare pentru plăți nelegale și abuz în serviciu, în urma căreia s-au stabilit un prejudiciu de circa 30.782.039 de lei. Pe lângă asta, a existat și un dosar cu achiziția unui elicopter de intervenție. Contractul atribuit ilegal unei companii private, deși finanțarea era destinată serviciilor de urgență, care, ulterior, a fost implicat într-o tragedie. Elicopterul s-a prăbușit, cu 4 victime. Condamnarea în acest dosar a venit tot cu executare. Cazul Constantinescu este emblematic pentru corupția la nivel județean sau local. Nu este vorba de plig la ghișeu, ci de decizii strategice, de alocare a bugetului public, contracte de infrastructură, manipularea resurselor, folosirea rețelelor de interes și clientelism. Impactul este amplu. Fonduri publice deturnate, infrastructură nepotrivită sau nefinalizată, pierderea de încredere în instituții, inegalitate în acces la servicii, perpetuarea elitismului local și deconectarea instituțiilor de interesul public real. Studiul acestui dosar ajută să înțelegem cum marea corupție funcționează prin instrumente administrative, nu doar fraude financiare tradiționale, și de ce este nevoie de controale instituționale serioase, transparență și mecanisme anticorupție solide. Acest studiu de caz, inspirat din multiple situații de corupție la nivel local și județean, ne arată cum mecanismele de favoritism, contracte aranjate și implicarea politică la nivel micro pot produce daune semnificative. Pe scurt, o primărie sau Consiliul Județean atribuie contracte publice importante, infrastructură locală, lucrări, achiziții de bunuri, servicii, firmei de acasă, fără o licitație reală și transparentă. Firma primește un preț supraevaluat, iar diferența dintre cost real și cel facturat devine comision sau mită care circulă între factorii, decidenți și beneficiari. Dacă controlul intern sau auditul extern e slab, colaborarea între instituții lipsită și societatea civilă absentă, astfel de scheme se perpetuează. Banii publici sunt deturnați, infrastructura locală are de suferit, cetățenii plătesc indirect prin taxe și servicii de calitate redusă. În același timp, încrederea publicului în instituții se erodează, iar ceea ce ar trebui să fie investiție comună devine profit privat. Aceste cazuri, deși nu sunt spectaculoase, ca marile scandaluri naționale, sunt importante pentru că arată corupția de zi cu zi, sistemică, care afectează cel mai mult cetățeanul de rând. În plus, sunt mai greu de detectat dacă nu există mecanisme de transparentizare, monitorizare independentă și integritate instituțională reală. Corupția nu apare întotdeauna sub forma unui act clar ilegal, ci mai degrabă printr-un cumul de indicatori care, repetați și tolerați, devin parte dintr-un sistem bonlav. Acești indicatori trebuie înțeleși, recunoscuți și monitorizați atât în instituții publice cât și în mediul privat cu acces la fonduri publice. Un prim semnal de alarmă este lipsa de transparență în luarea deciziilor. Dacă hotărârile apar fără justificare clară, fără consultare publică sau fără acces la documente de interes, există suspiciuni de decizii motivate de interese personale sau de grup. Contractele atribuite repetitiv acelorași firme, mai ales în lipsa unei competiții reale sau prin proceduri netransparente, sunt un alt indicator important. Firmele abonate la bugetul public ridică suspiciuni privind coluziunea cu decidenții din instituții. În achizițiile publice apar indicatori specifici, criterii tehnice restrictiv formulate, care par scrise special pentru un ofertant anume, modificarea documentației de atribuire după publicare fără justificare reală, folosirea excesivă a procedurilor de urgență fără motive obiective, contracte fragmentate pentru a evita licitațiile, lipsa monitorizării implementării contractelor sau sancțiuni absente pentru neîndeplinirea obligațiilor. Transparency International și Greco au semnalat în rapoartele din 2021-2023 că majoritatea vulnerabilităților identificate în administrația publică sunt legate de procesele de achiziție, în special în ceea ce privește criteriile netransparente, lipsa auditului și accesul preferențial la informații. Alți indicatori relevanți includ nepotismul și numirile politizante în funcții publice, rapoartele de audit ignorate și nepublicate, traficul de influență în procesul de promovare, evaluare sau alocare bugetară, accesul inegal la fonduri, oportunități sau informații care favorizează grupuri restrânse în dauna interesului general. Toți acești factori nu sunt izolat dovezi de corupție, dar în combinație devin indici puternici ai unui sistem afectat care necesită intervenție. Rolul avertizorilor de integritate, protejați prin legea 361 per 2022, este esențial în sesizarea timpurie a acestor fenomene.
Educația și prevenția sunt pietrele de temelie ale luptei eficiente împotriva corupției. În România, instituții precum DNA, DGA și ANI, împreună cu ONG-uri și societatea civilă, au inițiat și derulat numeroase campanii menite să schimbe mentalități, să informeze cetățeni și să îmbunătățească cultura integrității. De exemplu, DGA a lansat la 13 decembrie 2024 campania națională intitulată "E timpul să nu mai dăm și noi ceva", destinată să combată normalizarea mitei ca soluție la birocrație. Scopul declarat este de a atrage atenția asupra consecințelor legale și sociale grave ale oferirii și acceptării de mită și de a descuraja astfel de practici printr-un mesaj direct și accesibil. Pe lângă campanii de informare, DGA desfășoară instruiri și programe educative pentru angajații MAI și pentru personalul instituțiilor publice, pentru a crește capacitatea de identificare și raportare a faptelor de corupție. Instituții precum ANI și DNA organizează periodic seminarii, conferințe și sesiuni de informare despre integritate, etică, publică și responsabilitate și importanța transparenței. Această abordare, combinată între sancțiune, investigare și educație, urmărește să transforme corupția din fenomen tolerat sau ascuns într-o realitate contestată social. Importanța acestor inițiative este dublă. Pe de o parte contribuie la informarea și conștientizarea populației, pe de altă parte creează o infrastructură instituțională care sprijină raportarea, protejează avertizorii și promovează transparentizarea deciziilor publice. Prin astfel de măsuri, societatea civică și instituțiile statului pot stabili un standard de integritate care să reducă vulnerabilitatea față de abuzuri și clientelism. Mecanismele de raportare a faptelor de corupție sunt esențiale pentru funcționarea statului de drept. Dincolo de investigațiile oficiale, statul are nevoie de senzori care detectează nereguli din interiorul sistemului, iar acești senzori sunt deseori cetățeni sau funcționari care aleg să vorbească. În România există canale oficiale pentru raportarea faptelor de corupție, platforme online, linii telefonice precum linia verde anticorupție 0800 806 806 ADGA și adrese de e-mail dedicate instituțiilor de control. Legea numărul 361 per 2022 privind protecția avertizorilor în interes public transpune directiva europeană 2019 per 1937 și oferă garanții importante celor care semnalează fapte de corupție. Protecție împotriva concedierii, retrogradări sau alte forme de represalii, păstrarea anonimatului și acces la mecanisme de sprijin. Cu toate acestea, numărul sesizărilor rămâne redus comparativ cu potențialul real. Principala cauză fiind lipsa de încredere în faptul că autoritățile vor reacționa prompt, corect și fără expunerea avertizorului. Un raport publicat în 2023 de Expert Forum menționează că 3 din 4 angajați din instituții publice nu ar sesiza o faptă de corupție din teama de consecințe. În ciuda cadrului legal, realitatea arată că avertizorii sunt adesea vulnerabili, iar protecția lor efectivă rămâne un punct slab al sistemului. Esențial ca autoritățile să investească nu doar în legi, ci și în aplicarea acestora. Încrederea avertizorilor se câștigă prin acțiuni concrete, prin sancționarea represaliilor și prin crearea unei culturi instituționale a integrității. În continuare vă prezentăm proiectul european Falcon, finanțat prin programul Horizon Europe, care aduce în prim plan o abordare tehnologică inovatoare în prevenirea și detectarea corupției. Acest proiect este dezvoltat de un consorțiu internațional și se concentrează pe integrarea soluțiilor digitale în activitatea instituțiilor publice. Falcon marchează o etapă nouă în lupta împotriva corupției, de la reacție la detecție, timpurie și prevenție inteligentă, prin sprijinul oferit de inteligența artificială. În cele ce urmează vom trece în revistă elementele esențiale ale proiectului și partenerii implicați în implementare. Proiectul Falcon are ca obiectiv general dezvoltarea unei suite de instrumente inovatoare bazate pe inteligența artificială, menite să identifice automat indicatorii de corupție în structuri publice. Accentul cade pe analiza datelor administrative, a comportamentelor recurente și a tiparelor instituționale care pot sugera riscuri sistemice, cum ar fi achiziții suspecte, licitații direcționate, favoritisme sau coluziuni ascunse. Prin valorificarea inteligenței artificiale, proiectul urmărește automatizarea procesului de detecție a acestor semnale, reducând dependența de anchete reactive și înlocuind-o cu un mecanism proactiv și scalabil. Scopul nu este doar de a detecta corupția după ce a avut loc, ci de a preveni apariția ei, oferind autorităților instrumente de monitorizare și alertare timpurie integrate direct în procesele instituționale. Proiectul Falcon își propune atingerea unor obiective specifice concrete, menite să transforme modul în care corupția este identificată și prevenită.
În primul rând, se dezvoltă tool-uri AI avansate, capabile să recunoască modelele suspecte și indicatorii de risc în timp real, pornind de la date administrative sau comportamente instituționale. În al doilea rând, aceste instrumente vor fi integrate în infrastructura back-office a instituțiilor publice, fără a perturba activitatea curentă, oferind sprijin decizional funcționarilor și anchetatorilor. O componentă esențială a proiectului este testarea acestor soluții în teren, în medii instituționale reale, în țări ca Franța, Lituania, ceea ce permit validarea transnațională. În final, Falcon urmărește crearea unei platforme paneuropene, interoperabile, care să poată fi adaptate de diverse administrații din UE, contribuind astfel la coeziunea eforturilor anticorupție. Proiectul Falcon nu se limitează la dezvoltare tehnologică teoretică, ci își propune testarea efectivă a soluțiilor în trei țări partenere: România, Italia și Grecia. În aceste țări vor fi derulate scenarii de validare în domenii precum achiziții publice, licitații, control la trecerea frontierii și gestionarea fondurilor publice. Testările sunt realizate în medii reale sau semi-controlate, folosind date administrative autentice sau simulate, pentru a evalua capacitatea AI-ului de a detecta automat tipare de risc și comportamente anormale. Scenariile de testare propuse de proiectul Falcon acoperă domenii de o importanță deosebită pentru eforturile de stopare sau limitare a corupției. Așadar, proiectul își propune să deruleze scenarii de testare prin identificarea și validarea indicatorilor de risc specifici în domeniile UC1. Detecția timpurie a corupției publice și a fraudei în achiziții publice. UC2. Urmărirea schemelor de eludare, a sancțiunilor și a activelor deținute de cleptocrați oligarhi. UC3. Tracking and Investigating Corruption Schemes in Border Control Points. UC4. Urmărirea conflictelor de interese și a autodeclarațiilor de avere ale persoanelor expuse politic. PEP. Astfel, Falcon dovedește că tehnologia poate fi aplicată practic, susținând investigația, dar și prevenția în instituțiile publice. Proiectul Falcon este derulat de un consorțiu internațional solid, alcătuit din 25 de organizații din 15 țări europene. Fiecare partener contribuie cu expertiză specifică în domenii precum analiză de date, inteligență artificială, politici anticorupție, securitate publică și guvernanță. Institute of Communication and Computer System, Grecia. Fraunhofer IOSB, Grecia. Baltic Institute of Advanced Technology, Lituania. Center of Research and Technology, Hellas, Grecia. Engineering, Ingineria Informatica, Italia. Space, Hela, Grecia. Universitatea Politehnica de Valencia, Spania. Vicomtech, Spania. ABI Lab, Italia. Beta Economics, Franța. Government Transparency Institute, Ungaria. Universitatea Catolica del Sacro, Italia. Core Transcrime Crime and Tech, SRL, Italia. University of Gothenburg, Suedia. Anti-Corruption Academy Foundation, Polonia. AFCAA, Sofia Chapter, Bulgaria. General Police Inspectorate, Ministry of Internal Affairs, Moldova. French Ministry of Interior, Franța. Ministry of Interior of Republics of Serbia, Serbia. Chief Directorate Border Police, Bulgaria. Radexpert Consulting and Management, SRL, România. Iași Territorial Inspectorate of Romanian Border Police, România. State Border Guard Service, Lituania. Centric at Sheffield, Hallam, UK. Based Institute of Governments, Elveția. Lupta împotriva corupției nu poate fi externalizată. Nu este doar misiunea DNA, a DGA sau a altor instituții. Este o responsabilitate comună a fiecăruia dintre noi ca cetățeni și a fiecărei instituții publice sau private, care funcționează într-o societate democratică. La nivel individual, integritatea începe cu alegeri mici, dar decisive. Refuzul de a unge sistemul pentru un favor sau o scurtătură. Alegerea de a raporta suspiciuni de corupție prin canalele existente, anonim sau public. Cultivarea unui mediu în care onestitatea nu este un dezavantaj, ci o normă. După cum spunea Václav Havel, lucrurile care par a fi în afara controlului nostru încep să se schimbe atunci când fiecare dintre noi își asumă responsabilitatea morală de a face ceea ce este corect. Instituțiile la rândul lor nu trebuie să reacționeze, ci să prevină. Pentru asta este nevoie de
politici de integritate bine definite, nu doar formal asumate, mecanisme funcționale de raportare și mai ales protecția avertizorilor de integritate, care încă sunt adesea vulnerabili, un leadership etic care să arate că integritatea nu este doar un cuvânt din strategii, ci un reper în decizii. Conform Transparency International, instituțiile cu mecanisme transparente și leadership responsabil sunt de 3 ori mai puțin predispuse la scandaluri de corupție. Prevenția costă mai puțin decât ancheta. În final, trebuie spus clar, anticorupția nu este o temă de conferință, ci un comportament cotidian. Fiecare dintre noi este un actor în acest proces. Putem închide ochii și perpetuăm tăcerea sau putem alege implicarea. Integritatea este ceea ce faci când nu te vede nimeni. C.S. Lewis. Sistemele se schimbă greu, dar schimbarea începe mereu cu o alegere personală. Inteligența artificială a devenit un subiect central în discuțiile despre modernizarea administrației și combaterea corupției. Dar poate AI-ul susține cu adevărat integritatea? Răspunsul este da. Cu ce condiții? Unul dintre cele mai mari avantaje ale AI-ului este capacitatea de a analiza rapid cantități uriașe de date și de a identifica tipare care scapă ochiului uman. Tranzacții suspecte, conflicte de interes ascunse, nereguli recurente în achiziții, favorizări repetitive în licitații sau devieri statistice din comportamentul instituțional. Sistemele AI pot aduce obiectivitate în procesul decizional, eliminând presiunile subiective sau politice. Mai mult, prin analiză predictivă, pot semnala riscuri înainte ca faptele să se producă, un pas important spre prevenție, nu doar reacție. Dar odată cu oportunitățile apar și riscurile. Multe sisteme AI sunt construite ca cutii negre. Deciziile lor sunt greu de explicat, ceea ce reduce transparența. Modelele pot incorpora biasuri istorice din date pe care le învață, perpetuând nedreptăți. Fără un control uman solid, AI poate deveni instrument de abuz, nu de integritate. Tocmai de aceea, AI nu trebuie privit ca un substitut pentru voința instituțională sau etica individuală. El este un instrument, nu o soluție magică. Un instrument care trebuie implementat cu grijă, testat, auditat și însoțit de reguli clare. Propunem 3 direcții cheie pentru susținerea integrității prin AI. Implementarea graduală, începând cu domenii sensibile, exemplu achiziții publice și extinderea doar după validare. 2. Cooperarea între instituții pentru a defini împreună ce constituie un risc de corupție și cum poate fi recunoscut de algoritmi. 3. Un cadru legal și etic clar care să stabilească limitele folosirii datelor, mecanismele de audit și garanțiile pentru drepturile cetățenești. Tehnologia nu este nici bună, nici rea. Totul depinde cum alegem să o folosim. David Sarnoff. În concluzie, AI nu este dușmanul transparenței, ci aliatul ei, cu condiția ca omul să rămână la conducere, iar valorile democratice să ghideze fiecare linie de cod. Prezentarea de față s-a bazat pe o selecție riguroasă de surse oficiale, tehnice și academice. Informațiile despre proiectul Falcon provin din documentul oficial Proposal 101.121.281 Falcon Horizon Europe Part B. Datele despre instituțiile românești și activitățile lor anticorupție sunt extrase din sintezele publice ale Direcției Generale Anticorupție, DGA, pentru perioada 2023-2025, din comunicatele DNA, precum și din documentul cadru sinteză privind instituțiile de control și atribuțiile acestora întocmite în cadrul proiectului Falcon de către reprezentații Radexpert. Ne-am raportat de asemenea la cadrul legislativ anticorupție național cu focus pe atribuțiile și activitatea ANI, DNA și DGA, dar și la bunele practici internaționale din rapoartele GRECO, OLAF, OECD și Comisia Europeană. Pentru completarea analizei am utilizat site-urile oficiale inclusiv ani.ro, dna.ro, dga.gov.ro, ec.europa.eu. Nu în ultimul rând am inclus referințele punctuale din materiale de training, ghiduri de integritate și surse jurnalistice verificate. În continuare dau cuvântul colegului meu, vă mulțumesc frumos pentru atenție. Mulțumim pentru interesul și implicarea în această prezentare. Și ținem să subliniem faptul că proiectul Falcon și analiza pe care am parcurs-o demonstrează că prevenirea corupției este un efort multidimensional, unul care implică legi, instituții, tehnologie, dar mai ales oameni. Avem nevoie de civism activ, leadership etic, instituții transparente și tehnologie responsabilă. Nimeni nu poate lupta de unul singur cu un fenomen complex precum corupția. Dar împreună, prin fiecare alegere conștientă, prin fiecare decizie corectă, putem contribui la consolidarea unui sistem public onest, echitabil și funcțional.
Vă încurajăm să continuați să puneți întrebări, să susțineți integritatea și să explorați cum poate fi folosită inteligența artificială în serviciul binelui public. Vă mulțumim. La revedere!